Bună seara, doamnelor și domnilor! Mă numesc Andrei Cojăcaru și vă invit să urmăriți în continuare emisiunea Ora de Basket. Ediția de astăzi am decis să o divizăm în două părți. În prima parte vom discuta în limba rusă despre competițiile de juniori, evenimentul All-Star Under 16 care s-a desfășurat în weekendul precedent, precum și despre basketul feminin alături de antrenorul principal al Liceului Teoretic Profil Sportiv Gloria, Andrei Șațchi. Андрей, добрый вечер. Спасибо за приглашение. Да, спасибо, что принял приглашение на... С радостью. Принять участие на данной программе. Андрей, на прошлой неделе прошел второй этап национального чемпионата в категории 18 лет юношей. Как ты видишь данный соревновательный сезон? Команды хорошие. Вообще этот возраст мне очень нравится. 98-й год. Мне они кажутся очень сильными. И что команды с севера, что команды с юга наши, везде есть сильные игроки. В период с 18 по 22 апреля пройдет финальный этап. Какие задачи у вашей команды, какие прогнозы? Выиграть первое место всегда можем, без проблем. Ну, шансы есть. Главный наш конкурент Спиранца, я так считаю. Начиная с прошлого сезона, вы объединились вместе с Униагробаскет и создали общую команду, с которой вы участвуете в национальном чемпионате. Как было принято данное решение? Ну, смотрите, значит, у нас лицей, и отсутствуют две принципиальные вещи. Это отбор и добор. Вот. Что нас отличает от детской спортивной школы Спиранца, в которой отбор идет по всему Кишиневу. То есть у нас отбора фактически нет. Те дети, которые учатся в лицее, те и участвуют. Благо, что всегда есть одаренные дети, которые всегда могут... Не было еще такого, чтобы, когда я тренировал, не было одаренных детей. Все имеют таланты. Вот. И именно это нас заставило объединиться с командой Старой Почты, Старой Почты и Униагро. Вот. Как проводите тренировки, имею в виду общие, по крайней мере, подготовки к очередному этапу? Если два тренера... Стараемся проводить тренировки объединенно, когда, но это по возможности, потому что не всегда получается. В основном ребята тренируются раздельно, то есть половина у нас, половина на Старой Почте. И такая ситуация, но она особо не отличается. Не отображается на результате. Вот. В основном мы пытаемся, когда вместе, пытаемся отработать тактику, вот, нападение, сыгранность команды и представить максимальный результат. Как я отметил раньше, по истечению второго этапа вы прошли в финальный этап. На прошлой неделе в гостях у меня был тренер Диоша Спиранца Олег Правдю, который отметил вашу команду среди тех, кто будут бороться за чемпионство. Как ты смотришь ваши шансы? Ну, шансы у нас, конечно, есть. Команда Спиранца, если я считаю фаворитом, но, тем не менее, не собираемся сдаваться. Вот. Тренер Аспиранца считаю одним из самых перспективных тренеров. Он молодец, выиграл два чемпионата по двум возрастам в прошлом году. Для меня он на сегодняшний день один из лучших тренеров. Особенно его результаты говорят о нем самом. Также отметим, что присутствует некая стабильность ввиду лидеров. В каждом сезоне практически одни и те же команды борются за чемпионство. Как ты думаешь, это успех опытных тренеров, либо проблема кадров в тех регионах, где баскетбол мог бы развиваться больше, если они уделяли бы внимание? Ну, за 5 лет работы в лицее мы постоянно всегда выходили в финальный тур. Не было еще такого, что мы не вышли, но... В финале, конечно, не всегда получается выиграть. Вот. Что касается команд, стабильность – это
хорошо, и было бы, конечно, лучше, чтобы появлялись новые команды, которые давали бы новые перспективы, но на это нужны кадры, тренера, которые будут развивать баскетбол. Здесь я бы хотел отметить, что есть несколько действующих игроков, которые тренируют детей. Здесь я бы мог отметить Владимира Прищепного, Ольгу Терзаман, Марину Гапееву. Как ты думаешь, стоит ли игрокам ограничиваться участием в национальном чемпионате, или они могут также продлить карьеру в качестве тренера и учить молодых девочек и мальчиков тем, что они накопили за годы? По желанию, если они действительно себя чувствуют тренерами, если есть к этому стремление, если нет желания, нет смысла этим заниматься. Как бы и так будет хорошо, что... А кому еще тренировать детей, как не баскетболистам? Вполне, я видел работу Владимира Прищепного. За год команду второго спортивного лицея он превратил в достойную команду, которая наравне с нами сражалась, и довольно хорошая работа. Остальные занимаются детьми, я уже детей не тренирую, мы и подросли немножко, им нам не получается пересекаться, я не могу оценить эту работу пока. Да, в прошлом году был проведен первый мини-баскетбол, где вот команды Владимира Прищепного, Марины Гапеева участвовали в данном чемпионате. Как ты думаешь, на будущее смогут ли эти тренера также привлечь и дальше молодых игроков, чтобы участвовать не только в мини-баскетболе, но и в национальном чемпионате? Ну, до национального чемпионата, я думаю, им еще есть. А, по возрастам ты имеешь в виду? Ну, конечно, естественно, это главная цель. В чемпионат республики нету ничего больше, нету никакого чемпионата, который был бы более важным, чем чемпионат республики у нас в Молдове. Так что это цель – попасть, выиграть и в сборную. Чувствуется ли это стремление молодых кадров в качестве тренера также достичь успехов не только на площадке, как и действующие игроки, но и продолжить? Чувствуется ли это стремление у молодых кадров? Ну, честно, у кого-то чувствуется, у кого-то не чувствуется. Но поименно говорить не буду. Касающийся возраста 16 лет, на прошлой неделе был проведен уже 4-й All-Star. В данном мероприятии участвовали игроки до 16 лет. Как ты видишь проведение данного мероприятия? Ну, в первую очередь, насколько я понимаю, что All-Star этот был проведен для того, чтобы отобрать в сборную до 16 лет, которая будет участвовать в чемпионате Европы по этому возрасту, отобрать лучших. Ну, мне видится так, что подобная игра тогда должна была произойти гораздо раньше, чтобы отобрать команду сборной гораздо раньше, чтобы определить состав и чтобы с ним работать в течение всего года. Ну, эту идею Правдюк Олег Вячеславович озвучил на собрании, я его поддержал полностью и целиком. Вообще было принято решение о том, что после первого тура национального чемпионата старшие туры должны будут отметить лучших игроков, на этом основании, на основании сделать сборную и тренировать ее в течение года. Первое предложение для сборной до 16 лет была поездка в Минск, которая была в декабре. Вот. В итоге детей не отметили после первого тура. В Минск поехала совсем другая команда. Получается, сборная команд второго и третьего места, победители прошлого года. И основной принцип был немножко нарушен. Я в том плане говорю, что команда, занявшая первое место в прошлом году, является, ну, насколько я знаю, основным костяком сборной. Вот. И этот All-Star, он помог отметить перспективных молодых игроков, но был проведен очень поздно и без... Не знаю, нарушилась система, по моему мнению.
Вот. То есть то, что те договоренности, которые были в начале года, совсем как не были исполнены. Тренер сборной, насколько я понимаю, не был выбран из победителем. То есть победитель прошлого года не является тренером сборной. Тоже на мое мнение, что это неправильно. Что касается All-Star, вполне хорошая идея, чтобы молодые перспективные баскетболисты одного возраста собрались и сравнили свои силы. То, что это проводится для того, чтобы собрать сборную, хорошая идея, только надо было провести это раньше. Допустим, после первого тура чемпионата. Мое мнение. В составе команды «Юг» вошли несколько игроков той команды, которую ты возглавляешь. Как ты рассматриваешь их возможность участвовать и представлять нашу страну на чемпионате Европы? Это мое мнение, что это уникальные дети. Вообще каждый из тех, кто участвовал в «Старе», он сам по себе уникален, имеет способности, которые достойны похвалы. Они заслуженно попали в сборную, заслужили свое место. Они являются лицом нашего баскетбола, я считаю. И думаю, что покажут себя с наилучшей стороны на чемпионате Европы. Самым результативным игроком на All-Star стал Валентин Лашко, игрок команды, объединенной команды «Глория» и «Униагра Баскет». Он набрал 22 очка. Как ты думаешь, в качестве лидера в национальной сборной, как он будет выступать? Ну, не всегда игрок, который забивает больше всего очей, является лидером команды. В основном лидером команды является разводящий игрок. Тот игрок, который командует игрой. То есть в плане забивающего, в плане набирающего очки игрока, он шикарный игрок. Но я думаю, что не то, что лидер, а не тот, который будет управлять командой. Стимați telespectatori, vă propun în continuare atenție dumneavoastră un reportaj despre evenimentul All-Star 2016 pentru categorie de vârstă 16 ani la juniori, după care revenim în studio pentru a discuta despre basketul feminin. S-a disputat meciul stelelor printre juniori sub 16 ani, partidă organizată de Federația Moldovenească de Basket. În acest meci s-au întâlnit echipa din nord și cea din sud, întâlnirea încheiindu-se cu victoria sudicilor cu scorul de 61-44. Cel mai prolific jucător al partidei a fost Valentin Lașco, care și-a trecut în cont 22 de puncte pentru învingători. Președintele forului de profil a menționat faptul că acest eveniment s-a organizat pentru promovarea celor mai buni jucători care evoluează în campionatul național. Evenimentul All-Star promovăm pentru a selecta pe cei mai buni jucători care joacă în campionatul național. Avem un potențial foarte mare, sunt jucători din diferite raioane. Sperăm să avem o echipă bună, puternică și să facem față la campionatul european. Jucătorul trupei din sudul Moldovei, Victor Legoșin, a fost foarte încântat că și în Moldova a început să se organizeze acest tip de eveniment la nivel de juniori. Мне нравится то, что в Молдове начали проводить такие же мероприятия, потому что у нас есть интересные ребята, перспективные очень, которые готовы играть в профессиональном баскетболе. Jucătorul formației din nordul Moldovei, Vadim Răducan, crede că a fost un meci dificil, însă echipele au fost la egalitate de forțe. Матч очень хороший, команды примерно равные по силам. Даже не знаю, просто у них сегодня лучше это получается, чем у нас. Federația Moldovenească de Basket în acest an a reușit să organizeze de 4 ori acest eveniment. Până acum au mai avut loc All-Star Game pentru seniori, pentru juniorii mari, dar și un meci al stelelor feminine. Am văzut cele mai importante imagini de la evenimentul All-Star Under 16, care s-a desfășurat la 19 martie. Revenim în continuare cu discuția alături de invitatul special Andrei Șațchi, antrenorul principal al liceului teoretic profil sportiv Gloria. Andrei, в этом году ты впервые возглавил команду девушек. До сих пор ты тренировал только юношей. Как принял ты данное решение? Ну, у меня было две попытки еще тренировать девочек.
были открыты секции, но, к сожалению, их очень тяжело набрать. Девочек крайне тяжело набрать, но если набрать, очень, очень приятно с ними работать. Они преданные, очень любят баскетбол, им нравится то, что они делают. И у меня в этом году получилось то, что не получалось до этого. Я набрал команду, мы в этом году никуда не успели заявиться, но на следующий год планируем на У-18 участвовать и, конечно же, занять призовое место, а лучше всего победить. В женском чемпионате меньше команд, нежели в мужском. Повлияло ли это на данное решение возглавить команду девушек? Нет, нисколько. Меньше конкуренции, с одной стороны, хорошо, с другой плохо. Меньше шагов к победе, но зато меньше опыта. То есть ничего страшного в этом нет. Ну, надо начинать. Больше людей, больше тренеров должны начинать тренировать девочек, и тогда все будет хорошо. А удается ли совместить тренировки юношей и девочек? Конечно, это положительный фактор. Девочки всегда могут прийти и сравнить свои силы с мальчиками, поиграть. Всегда есть чему посмотреть. Им надо нагонять, они поздно начали. И им надо нагонять, и у них есть наглядные примеры, с кого брать пример. И здесь видеть, к чему надо стремиться. Вот. Мы стараемся с ними ходить на игры, смотреть женский баскетбол. Ну, скоро начнется плей-офф мужского чемпионата, мы начнем и туда ходить. Вот. На следующий год я планирую из них сделать настоящую команду. Какие возрастные категории ты сейчас тренируешь? Ну, у меня, получается, девочки 16-17 лет, 99-й, 2000-й год. И мальчики то же самое, плюс 98-й. И большинство игроков, они учащиеся данного лицея? Ну, 95% являются нашими учениками. Естественно, двое приходят, ну, просятся, я не могу отказать, если всей душой хотят научиться играть, если выбрали меня своим тренером, разве я могу отказать им? Также заметил, что ты стал чаще посещать игры женской команды, женской лиги вместе с тобой и игроки, которых ты тренируешь. Как ты видишь данный сезон в женской лиге? Ну, появилась новая команда спортивного университета. И я думал, она должна была появиться гораздо раньше, потому что там перспективные девочки, которые показывают серьезный результат. И вообще, как спортивный университет, мое мнение, что должен быть лицом во всех видах спорта, проявлять себя с максимальной стороны. Очень маленький контингент в женском баскетболе. То есть даже если открылась новая команда, игроки одни и те же. Ну, слава богу, что хотя бы так. Да, как ты отметил раньше, отсутствует эта стабильность, касающаяся лидеров. Если в мужском чемпионате Донбаскет уже 4 года становится чемпионом, в женской лиге с каждым годом меняется чемпион. Как ты видишь в целом данный соревновательный сезон? Данный соревновательный сезон показал, что у нас лидер по женскому чемпионату один, и он явный лидер. Первый показатель – это тренер, игроки, идеально подобранный состав. Хороший тренер – это является залогом успеха. И думаю, если они будут продолжать дальше играть в баскетбол, то они будут лидерами до тех пор, пока не подрастет моя команда. Является ли примером команда УСЕВС для девушек, которых ты тренируешь? Они больше, честно мне сказали, что им больше нравится мужской баскетбол, и они больше берут оттуда. Так у них, так если по-честному. Так, это там дискутат, стимастер, спектатор, деспри, лига феминина, вопропунс, урмариц, континуари, унрепортаж, деспри, десушераре, ультимулитур.
Femina UTM se apropie de ultimul act al Ligii Feminine de Basket după ce a obținut prima victorie în semifinalele competiției. Fetele de la UTM au reușit să învingă una dintre principalele rivale, BCSM, cu scorul de 70-59. În primele două acte s-a dus o luptă strânsă, dar echipa violetă au reușit să se desprindă pe tabelă, intrând la pauza mare cu un avans de 12 puncte, 37-25. Jucătoare de la Femina, Alexandra Subnețcaia, a menționat că la începutul partidei a fost destul de greu, dar după ce s-au concentrat, jocul a mers mai bine. Я думаю, что мы как бы сделали хорошую игру, мы настроились. Сначала как бы у нас тяжело шло, ну, нужно было немного разогреться. Ну, потом собрались, и нас тренер настроил, и мы собрались, и вот счет. În ultimele două reprize, Femina nu a scăzut din turații și a reușit să învingă primul meci din semifinala play-off-ului Ligii Feminine de Basket, scor 70-59. Antrenoarea formației învingătoare a menționat că elevele sale au reușit să țină ritmul și să aplice în teren tot ce s-a prelucrat la antrenamente. Начали очень тяжело, качели были туда-сюда, забивали, они проваливались. Мы чуть-чуть убежали во второй половине, и хочется, чтобы выдержали этот темп, отработали в защите, сделали то, что мы отрабатывали на тренировках. Într-o altă partidă, jucătoarele de la USEF au surclasat cu scorul de 92-49 echipa școlii sportive din Râșcani. Semifinalele play-off-ului Ligii Feminine de Basket se desfășoară după sistemul 2 victorii din 3 meciuri. Am urmărit care este ierarhia din Liga Feminină. Noi am ajuns la finalul primei părți. Vă reamintesc că în calitate de invitat special a participat antrenorul principal al Liceului Teoretic Profil Sportiv Gloria, Andrei Șațchi. Andrei, спасибо огромное, что принял приглашение. Желаю завершить удачно данный сезон. Спасибо вам. Всего хорошего. Dragi telespectatori, vom lua o scurtă pauză de publicitate, după care revenim cu cea de-a doua parte a emisiunii de astăzi cu noi invitați speciali. Dragi fani ai basketului, bine v-am găsit la cea de-a doua parte a emisiunii noastre. Continuăm discuțiile, de această dată vorbim despre basketul masculin. Alături de doi reprezentanți ai Universității de Medicină și Farmaceutică, este vorba despre șeful Catedrei Educație Fizică, domnul Marian Stan, și jucătorul al clubului de basket USMF, Eugen Zaicov. Bună seara, vă mulțumesc frumos că ați acceptat invitația mea. Bună seara și bine v-am găsit. Bună vecea. Așadar, suntem la finalul primei părți a campionatului, urmează mâine să se decidă și celelalte două echipe care se vor califica în divizia B. Vorbesc despre un meci amânat dintre clubul de basket Râbnița și Gamma Sind. Cum vedeți prima parte a campionatului? Prima parte, cum începutul, a fost destul de interesant. Noi am avut câteva momente destul de plăcute și surprize, cred că, pentru toată lumea. Totuși am avut câștigurile asupra echipelor care se află în topul, spunem așa, spre finale, merg spre titlurile de campion, de vice-campion și mai departe. Și plăcut surprins. Până studenții au de la Universitatea de Medicină, până au forțe și nu sunt așa de tare implicați în învățătura care o fac zi cu zi, и рад интервью результате конкретен чемпионат, что я кредит касты меритом премьером, что я кондитий лоркарисен креатила университете медицины с фармацией Николая Тестимитяна. Контрадивер кондитий лекаринесов пусла для диспозиции пентру студентии ностры, пентру экипе ностры с Антониле один чель мой буни кред его, ша чель мой буни один Республика Молдова. Și clar lucru că după caz și meritele care s-au făcut. E clar că se dorește mult mai mult antrenamente, dar 3 ori pe săptămână antrenamentele cu studenții, într-adevăr, e greu să ții pasul cu echipele care, într-adevăr, practic, profesional,
se antrenează. Adică zi cu zi, 5 ori pe săptămână, jocuri, sâmbătă, duminică. Într-adevăr, e un nivel puțin mai mare decât... Cred că de aceea noi puțin am puțin, nu spun de tot, puțin am scăzut în nivel. Numai din motivul că s-au micșorat numărul antrenamentelor. Da? Și studenții noștri, într-adevăr, muncesc foarte mult și la studii și au de lucru. Eugen, cum tu descrii evoluția echipei în prima parte a campionatului? Ну, наверное, как всегда начали хорошо, под конец первой части чемпионата немножко сдулись. Были хорошие игры в начале, выиграли у серьезных соперников, выиграли у команды Троянц, да, в первую игру. Играли неплохо, но в конце чемпионата, наверное, может быть, физически уже, да, устали. Да, поэтому, ну, виден спад. Готовимся к плей-офф. Ну, după cum ați menționat mai devreme, ați purtat două victorii surpriză. Vorbesc aici despre meciurile contra celor de la Troyans și Gamma Sind. Știm, conform sistemului competitiv, echipele care se califică în grupa B păstrează numărul de puncte acumulate în prima parte a campionatului. Cum credeți că vor beneficia acest lucru în etapa play-off? Să tragem nădejde că am avea ca adversari echipii mai slabe decât noi. Așa credem. Nu suntem cei mai slabi totuși. Iarăși, problema principală, într-adevăr, e programa de antrenament. Programele de antrenament și eu cred că punctele cele care au fost acumulate vor aduce rezultate în următoarea etapă. E clar lucru că o să ne stăruim, sunt planuri grandioase, în principiu, să mergem înainte, dar vă spun, e problema cu programa de antrenament cu 3 zile pe săptămână antrenamentele. Asta într-adevăr e problemă mare și câteodată studenții vin numai de 2 ori pe săptămână. Și la, vreau să spun că la nivelul ăsta, care se antrenează, să arăți așa rezultate, să băieți într-adevăr fac furor. Și zbravă, într-adevăr zbravă, fiindcă țin pasul cu cei care într-adevăr profesional, care Institutul de Educație Fizică îl studiază la Universitatea Națională de Educație Fizică și Sport, mulți din ei, adică e nivel de viață, nivel profesional, practică basketbol. Și atunci luăm medicii care în principiu se antrenează pur ca hobby, spunem așa, că la fanatism, cum este Eugen Zaikov, care de când e student tot joacă și a absolvit Universitatea de Medicină și tot continuă să vină și păstrează tradițiile universității. Și mai avem câțiva studenți care și învață bine, și învață cu note mari, și au, că nu avem contracte sportive la Universitatea de Medicină. Ei, în principiu, se selectează din cei mai buni conform balului din matriculare. Și atunci când se înmatriculează o persoană cu 9 pe linie sau cu 10 pe linie și încă și mai face și sport profesional, mă scuzați, eu mă închid în fața acestor persoane care într-adevăr, ca Женя Зайков, și profesionalist, deja a devenit stomatolog bun, și încă și vine și reușește și la basket să vină să antreneze. Jos pălărie. Cum vedeți în general sistemul competitiv? Vorbesc aici despre schimbările care au avut loc în acest an. S-a anulat sistemul play-off folosită de altfel în edițiile precedente. Acum, în urma rezultatelor din prima parte, echipele vor fi divizate în două grupe. A și B, după cum ziceam anterior, da. În grupa B se vor păstra punctele acumulate, în schimb în grupa A, echipele care vor lupta pentru titlul de campioană încep cu 0 puncte inițial. Cum vedeți sistemul competitiv? Eu nu știu, cred că Eugen mai bine să răspundă la întrebarea asta. Что-то новое, не знаю, нам старая система тоже была, но она традиционна, да, для многих чемпионатов. Нам было привычнее. По сути, для нас, как для игроков, ничего не меняет. Мы должны бороться. Это когда ultimul tur ați suferit înfrângere în fața celor de la Admirals, scor final 65-55, puteau beneficia aceste două puncte acumulate în următoarea două etape? Cred că da. Nu, în primul rând, vreau și eu să spun în privință la sistema de competitivă.
grupa ACB. Eu îmi dau seama că pentru o țară care are populația destul de mică, o altă variantă, play-off-urile, clar lucru că e frumos, e chestii, dar când într-adevăr sunt multe echipe. Multe echipe de basket, cum Statele Unite, sunt, cum este Rusia, cum sunt țările mari, care au într-adevăr un nivel de populație cât de mare. Noi, ca țară mică și ca, spunem așa, ca populație, mă rog, mai ales în basketbol, spunem așa, sportivii nu sunt așa de mulți. Eu cred că sistema asta de grupele A și B e ok pentru țara noastră, adică convine la toată situația noastră de populație, de număr de echipe. Da, play-off-urile sunt frumoase, e clar. Dar când deja știi aproximativ ce se întâmplă, eu cred că totuși divizarea pe grupe o să fie mult mai plăcută de privit, anume pentru show-urile care se fac, adică în basketbol, pentru interesul către basketbol, pentru populația din jur. Să vedem cu ce asta. Eu cred că asta ca un experiment acum, ca o încercare de ceva de schimbat. Cred că fie de bună augur, cred că, de Doamne, să fie în regulă și să vedem. Adică de încercat se merită. Oricând se merită de încercat ceva, de schimbat ceva, principalul ăsta să fie spre bine. Spre binele anume a basketbolului, spre binele sportivilor, ca să aibă interesul ei cât mai mult și, în primul rând, și a suporterilor, care în principiu și pe care și ne bazăm, pe interesul lor, care ne susțin, care ne promovează și așa mai departe. Da, țin aici să menționez faptul că atunci când a fost întocmit sistemul competitiv dat, s-a ținut cont și de un număr minim de jocuri în parcursul campionatului. Iată că sistemul play-off, da, în cazul în care era introdus sistemul play-off, era să fie un număr mai mic de meciuri. Aici s-a încercat un număr de a atinge un număr mai mare de meciuri. Exact, mai mare de meciuri și plus în grupa A, acolo unde echipele vor lupta pentru titlul de campioană, toate cele patru echipe au șansă de a câștiga, indiferent că a fost clasată pe locul 4 sau pe locul 1 în și prima asta parte. Trezește, cred că, interesul mai mare față de meciurile care se vor. Totuși, nu se termină aici. Adică la play-off numai și noi știm că e echipa aceea și aceea e o să lupte pentru locul întâi. Eu cred că toate, spunem așa, tot terciul ăsta, tot vinigredul ăsta care o să fie între echipe, eu cred că o să aducă mai multe beneficii basketului. Deci toți au șanse egale pentru... Păi de asta și da, că el e spus pe un cântar și la un nivel. Iau startul de jos toți împreună să vedem cine a să ajungă la finish prim. Cine mai bine o să simte și o să fie mai bine pregătită, cealaltă o să câștige șansele. Eugen, dacă tot vorbeam despre meciul, ultimul meci contra celor de la Admirals, în prima rundă a campionatului ați purtat victorie contra lor, iată că acum la final de prima parte ați suferit o înfrângere, ce nu a mers în acest meci? Da, все шло хорошо. Первую половину мы, по-моему, закончили практически на равных. Не хватило в концовке, наверное, и у нас есть в команде игроки возрастные, да, не хватило, наверное, в конце где-то физических кондиций, да, команда Адмиралов все знают, они молодые ребята, бегают много, поэтому, наверное, перебегали в конце. Просто-напросто за счет молодости, наверное. Да. Просто-напросто. За счет физической подготовленности. Вот о чем мы и говорили, о тренировочном процессе. Avem pregătit și un reportaj despre acest meci. Voi ruga colegii de regie să transmită imaginile referitor la meciul Admirals și clubul de basket USMF, precum ierarhie din campionatul național, vorbesc aici despre divizia națională și divizia, precum topul marcatorilor și clasamentul. Admirals a obținut o victorie în ultima etapă din cadrul celei de-a doua runde a campionatului național de basket. Formația macedonianului Vasco Atanasov a învins cu scorul de 65-55 pe studenții de la USMF. Admirals și-a dominat adversarul în primele două sferturi, intrând la pauza mare cu 4 puncte avans, scor 25-21. După odihnă, echipa Universității de Medicină a revenit în joc și a încheiat actul al treilea la o diferență de 3 puncte. Ultima parte, Admirals a obținut o evoluție mai bună, împunându-se în fața
fața adversarului cu scorul final de 65-55. Într-o altă partidă, BC Râbnița a fost surclasată de Viva Basket cu scorul de 60-83. Tiraspolenii au început bine întâlnirea, câștigând prima repriză cu rezultatul de 22-11. În sfertul 2, Viva Basket nu a scăzut din turații și a intrat la pauza mare cu un avantaj de 22 de puncte, scor 43-21. BC Râbnița a smuls victoria în partea a treia a partidei cu 24-19, iar Tiraspolenii s-au impus cu 21-11 în ultima parte. În alte partide, Troian Speranța a reportat victoria pe terenul formației Gama Sint cu scorul de 80-65, în timp ce Dom Basket a distrus BC Oaseme cu rezultatul de 101-79. Dom Basket UTM este liderul clasamentului, urmat de echipa Oaseme, în timp ce poziția 3 este deținută de formația din Cahul Gama Sint. Am revăzut care este ierarhia în campionatul masculin de basket. Să revenim din nou cu discuțiile despre campionatul masculin alături de invitații speciali Eugen Zaicov, jucător al clubului de basket USMF, și Marian Stan, șeful catedrei educație fizică al aceleiași universități. Domnule Stan, vreau să vă întreb cum are loc administrarea unui club universitar. Vedem această tendință în toate cele trei ligi, și în Liga Feminină, și în Divizia A, și în Divizia Națională. Participă echipe din care reprezintă cluburile universitare. Cum e să administrezi un club universitar? Nu, în genere, însăși conceptul de club studențesc sau club universitar vine din... Era cândva prin universități cluburi sportive, însă ele cu timpul s-au nichilat. Și atunci, acum, e o doua etapă de formare a cluburilor. Cum Politehnica a format cu Universitatea de Educație Fizică și Sport, Medicina încet se atrage în coace. SEMO a format club sportiv, Academia de Studii Economice. Adică sistema clubului universitar, eu așa cred, vine pentru a cointeresa și a atrage studenții, înșiși studiosul, la ocupație cu sportul, în primul rând. Ceea ce ține de administrare, e clar lucru că fără finanțarea și suportul universităților, n-are importanță. Academiei de Studii Economice, Universității de Medicină, Universității Tehnice, fără suportul lor și fără baza tehnico-materială, noi nu vom putea exista în primul rând. Și e clar lucru, motivația studenților, ceea ce este în management, una din cele mai importante puncte, asta e motivația studenților a practica sportul în cluburi. Când omul este în colectivul de bază unui club sportiv, el deja se simte altfel și în fața colegilor de curs. Asta e psihologie, eu cred că nu e ceva nou. Gândit sub soare, noi nu inventăm bicicleta, noi mergem pe ceea ce deja există, ceea ce deja dă în alte țări rezultate. Și e clar lucru că prin asta totuși sperăm să atragem cât mai mult tineret studios către ocupația cu sportul, cu educația fizică și cu sportul de performanță, măcar că e cel mai de bază ocupație la ei învățământul, învățătura și specialitatea, dar însă alături ei demonstra deja că nu încurcă unul la altul, dar ba chiar și ajută la
la formarea unui, spunem așa, unei personalități complete. Da, și sportul și învățătura, când merg în paralel. Adică nu se poate diviza una de alta, că atunci ceva nu ajunge de asta. Ceea ce ține de clubul nostru universitar, da, de clubul SMF, vreau să spun că noi avem și președintele clubului sportiv, care e Corneliu Ciurea, cred că toți îl știți, el pur din pasiune proprie, într-adevăr, investește și timpul și sursele proprii, dacă le are, în ceea ce este, se numește clubul de basket a Universității de Medicină. Și într-adevăr, și cu suflet, el până în Anțărț a jucat chiar în echipa, în echipa de bază a universității, a clubului sportiv, USMF. Și clar lucru că toți băieții care strânși în jurul lui, asta e datorită într-adevăr personalității lui. Și, nu știu, pe aici, pe alături, mă stări să fac față. Și mulțumită iată studenților noștri care, într-adevăr, prin fanatismul lor arată, prin dragoste față de basketbol, că asta, într-adevăr, e o pasiune, asta e fiind la învățătură și fiind în afară de asta, e ca cum Eugen Zaicov, de exemplu, și familia, și copilul, și serviciu, și plus la asta mai învață, mai studiază, e clar lucru că e greu. Dar iată, demonstrează, iată, prin așa băieți se demonstrează că se poate și trebuie. Și într-adevăr sunt rezultate. Adică tot e posibil în viața asta, într-adevăr e posibil. Un avantaj major aș menționa faptul că majoritatea universităților dispun de un complex sportiv. Iată, vedem și la, cer scuze, și la clubul de basket USMF, care dispune de o sală, de o proprie sală, pe lângă celelalte echipe care se pot confrunta cu această întrebare. Ce alte întrebări ar putea fi soluționate, dat fiind faptul că este un club universitar? Nu, am menționat că, într-adevăr, bază tehnico-material. Universitatea de Medicină, într-adevăr, poate să mândrească cu sălile care le-a făcut, că nu e o sală, sunt trei complexe sportive, într-adevăr, de ultima generație, într-adevăr, s-a investit din partea, da, și e clar că Universitatea de Medicină și înțelege foarte bine toți, și rectoratul, și senatul universității, înțelege foarte bine că sănătatea omului acolo se face, în primul rând, în sălile de sport, în primul rând. Și ei pregătesc studenții noștri către o viață decentă, adică într-un corp sănătos, o minte sănătoasă. Și atunci, într-adevăr, le-au creat condiții. S-au creat condiții extraordinare pentru studenții noștri. Și în afară de toată sistema asta, totuși, medicii e o castă mai diferită de alți studenți. Ei, totuși, mai aproape sunt către corpul omenesc și înțelege foarte bine ce te doare și cum asta se poate discuta. În primul rând, într-al doilea rând, ce trebuie să faci ca să nu te doare. Și anume asta și este sportul. Și unul din sporturile care se practică destul de bine în Universitatea de Medicină, asta e basket. În primul rând, într-al doilea rând, eu, într-adevăr, e o probă sportivă care e de show, de rang înalt. Fotbal e fotbal, trebuie teritoriu mare, trebuie, dar noi cum suntem țară mică, noi teritorii mari nu avem, așa că mai bine să ne ocupăm cu basket, cu volei și apropo, și volei merge bine. Ca și eu știu și toate altele universități, și la, într-adevăr, la Universitatea Tehnică e o echipă extraordinară, și la Universitatea, și la ASEM, apropo, de acolo au ieșit foarte mulți sportivi de performanță, care, într-adevăr, de la domnul Vasilii Scutelnic. Adică s-a creat o generație mare, ieșind anume din mijlocul studenților. Eu așa cred că universitățile este o bază cea mai importantă pentru sportul în Republica Moldova și nu numai de basket, dar anume de toate sporturile, fiindcă așa o bază tehnico-materială, cum au universitățile, toate universitățile, anume ceea ce ați menționat, de săli sportive, de bazine, de piste, de terenuri, de fotbal și așa mai departe. Ceea că universitățile mențin și totuși investesc, asta e un plus extraordinar însăși pentru țara, pentru Ministerul Tineretului și Sportului, pentru țara noastră, pentru acei practic sportivi de performanță care ne aduc medalii la campionatele mondiale, la campionatele europene, la olimpiezi. Este toți, practic, majoritatea din ei studenți. Majoritatea. Adică e studiosul. Acea treaptă, anume de 18, 22, 23 de ani, care, într-adevăr, sunt studenți și care sunt susținuți de către
senatele universităților, de către însăși întreprinderile publice sau instituțiile publice, cum sunt universitățile. Și datorită lor și încă să mai menținem cât de cât sportul în Republica Moldova, în țară cei care este, dar în principiu iată, se investește. Dacă tot ați menționat despre sportivii care ne aduc faima țării noastre, propun dumneavoastră și telespectatorilor un reportaj despre știrile din basketul internațional. Meci spectaculos în top 16 a Euroligii de basket. Locomotiv Cuban s-a impus cu scorul de 86-62 în partida de acasă contra formației Steaua Roșie Belgrad. Rușii și-au adjudecat primul sfert cu 19-15, iar până la pauza mare aceștia și-au majorat avantajul de pe tabelă. Locomotiv a reușit o serie minunată de aruncări de la distanță și avea 10 puncte avans la jumătatea partidei. În partea secundă, elevii lui Georgios Barțocas au continuat spectacolul ofensiv. Principalii marcatori ai meciului au fost americanii Singleton și Randolph cu câte 17 puncte. Cu 8 victorii din 12 partide, Locomotiv Cuban se califică pentru prima dată în istoria clubului, în play-off-ul Euroligii. Basketbaliștii de la Galatasaray s-au calificat în semifinalele din Eurocup după ce au învins formația germană Bayern. Chiar dacă manșatur trupa din München a reușit să-i învingă pe turci la o diferență de 10 puncte, scor 99-89, în retur zeița Fortuna nu a fost de partea lor. Jucătorii din Istanbul au început în forță partida și chiar din primul act au pus o diferență mare pe tabelă, scor 23-14. În sfertul secund, Galatasaray nu a scăzut din turații, s-au impus cu 20-11 și au intrat la pauza mare cu un avantaj de 18 puncte, scor 43-25. În perioada a treia, Bayern a ieșit mai motivat de la vestiare și a reușit să-și treacă în cont 20 de reușite, în timp ce gazdele au înscris doar de 11 ori. În ultima parte, trupa din Istanbul a refăcut diferența și a obținut o victorie confortabilă cu scorul final de 72-59, care o aduce în penultimul act al Eurocup. Am urmărit știrile din basketul internațional. Dacă tot am vorbit despre cupele europene, Eugen, aș dori să aflu părerea ta ca jucător activ, cum ai primit tu noutatea că pentru prima dată în istoria basketului moldovenesc va avea loc campionatul european la Chișinău în perioada 28 iunie-3 iulie? Ну, мне кажется, это, надеюсь, что это даст большой толчок к развитию баскетбола, к популяризации баскетбола в нашей стране. Мне кажется, это очень престижно, да. Да, это не элитные страны, это чемпионат Европы малых стран, но тем не менее это большая честь для страны. Многие страны боролись за то, чтобы провести этот чемпионат, да, досталось Молдове. Надеюсь, что проведем его удачно, и ребята поборются. За выигрыш. Domnul Stan, dumneavoastră ca președintele Federației de Badminton din Moldova, cum vedeți dumneavoastră această perspectivă în dezvoltarea basketului? Nu vreau să spun în primul rând bravo conducerii că au luat asupra riscul ăsta, că e risc mare, că sunt niște investiții totuși nu mici și au luat în primul rând sunt investiții de voluntariat de lume și e clar lucru că investiții de bani și nu, iarăși nu mici. Și într-adevăr, bravo conducerii că totuși s-a hotărât să a depășit toate problemele care sunt și s-a hotărât să facă acest eveniment la noi în Moldova. Noi am trecut, nu odată prin așa variante, dar prin campionate, să spunem așa, în Moldova. Vreau să spun că este de muncă, dar asta este o imagine destul de serioasă pentru Moldova în țările, în genere, nu numai în Europa, în genere, în toată lumea, că oricât se aude, se arată, se demonstrează că da, într-adevăr, se poate și măcar că sunt țările mici. Dar totuși este un exemplu pentru celelalte federații, pentru ingineri, pentru tot sportul în Moldova, pentru ministerul, pentru conducerea noastră, că într-adevăr se merită și se poate. Se poate și asta, în primul rând, o să ducă și beneficii mari țării. Eu sunt sigur la, nu numai materiale, dar și însă și din punct de vedere a marketingului, a reclamei, a imaginii care o să se plasează anume după acest eveniment. Frumos, eu cred că o să fie foarte bine. Sunt, este de unde și sunt posibilități, poate adică sunt posibilități. Într-un ceas bun, mă pot să vă doresc și, Doamne, să vă aducă noroc și echipii Moldovei.
Stimați telespectatori, acum vă propun atenție dumneavoastră programul meciurilor care se vor desfășura în acest weekend. Stimați telespectatori, iată că am ajuns la finalul ediției de astăzi. Vă reamintesc, în calitate de invitați principale ai părții a doua a emisiunii de astăzi au fost reprezentanții USMF. Este vorba despre șeful Catedrei Educație Fizică și Sport, domnul Marian Stan, și jucătorul aceluiași club, Eugen Zaicov. Eu vă mulțumesc frumos pentru că ați acceptat invitația. Mi-a făcut plăcere să vă revăd aici în studioul Moldova Sport și vă aștept în continuare cu noi succes. Mulțumim și dumneavoastră pentru invitație și de doamne să ne mai întâlnim aici, că într-adevăr faceți un lucru mare pentru imaginea sportului Republicii Moldova. Mulțumesc frumos! Într-un ceas bun, vă doresc! Stimați telespectatori, vă urez o săptămână reușită. Nu uitați să vizionați meciurile din campionatul național. Suntem acum la începutul celei de-a doua părți a campionatului. Până săptămâna viitoare vă urez un weekend plăcut, iar eu vă aștept la următoarea ediție a emisiunii Oră de Basket. La revedere! И что команды с севера, что команды с юга, наши везде сильные игроки. В период с 18 по 22 апреля пройдет финальный этап. Какие задачи у вашей команды, какие прогнозы? Выиграть первое место всегда можем, без проблем. Ну, шансы есть. Главный наш конкурент, Спиранца, я так считаю. Начиная с прошлого сезона, вы объединились вместе с Униагро Баскет и создали общую команду, с которой вы участвуете в национальном чемпионате. Как было принято данное решение? Ну, смотрите, значит, у нас лицей, и отсутствуют две принципиальные вещи. Это отбор и добор. Вот. Что нас отличает от детской спортивной школы «Спиранца», в которой отбор идет по всему Кишиневу. Особо не отличается. Не отображается на результате. Вот. В основном мы пытаемся, когда вместе, пытаемся отработать тактику. Вот. Нападение, сыгранность команды. И представить максимальный результат. Как я отметил раньше, по истечению второго этапа вы прошли в финальный этап. На прошлой неделе в гостях у меня был тренер ДОСШ «Спиранца» Олег Правдюк, который отметил вашу команду среди тех, кто будут бороться за чемпионство. Как ты смотришь ваши шансы? Ну, шансы у нас, конечно, есть. Команда «Спиранцы», я считаю, фаворитом, но, тем не менее, не собираемся сдаваться. Вот. Тренера «Спиранцы» считаю одним из самых перспективных тренеров. Он молодец, выиграл 2 чемпионата по 2 возрастам в прошлом году. Для меня он на сегодняшний день один из лучших тренеров. Особенно его результаты говорят о нем самом. Также отметим, что присутствует некая стабильность ввиду лидеров в каждом сезоне. Практически одни и те же команды борются за чемпионство. Как ты думаешь, это успех опытных тренеров, либо проблема кадров в тех регионах, где баскетбол мог бы развиваться больше, если они уделяли бы внимание? Ну, за 5 лет работы в лицее мы постоянно всегда выходили в финальный тур. Не было еще такого, что мы не вышли, но в финале, конечно, не всегда получается выиграть. Вот. Что касается команд, стабильность это... То есть у нас отбора фактически нет. Лицей
те дети, которые учатся в лицее, те и участвуют. Благо, что всегда есть одаренные дети, которые всегда могут... Не было еще такого, чтобы, когда я тренировал, не было одаренных детей. Все имеют таланты. Вот. И именно это нас заставило объединиться с командой Старой Почты, Старой Почты и Униагро. Вот. Как проводите тренировки, имею в виду общие, по крайней мере, к подготовке к очередному этапу? Если два тренера... Стараемся проводить тренировки объединенно, когда, но это по возможности, потому что не всегда получается. В основном ребята тренируются раздельно, то есть половина у нас, половина на Старой Почте. И такая ситуация, но она... Bună seara, doamnelor și domnilor! Mă numesc Andrei Cujăcaru și vă invit să urmăriți în continuare emisiunea Ora de Basket. Ediția de astăzi am decis să o divizăm în două părți. În prima parte vom discuta în limba rusă despre competițiile de juniori, evenimentul All-Star Under 16 care s-a desfășurat în weekendul precedent, precum și despre basketul feminin alături de antrenorul principal al Liceului Teoretic Profil Sportiv Gloria, Andrei Șațchi. Андрей, добрый вечер. Спасибо за приглашение. Да, спасибо, что принял приглашение на принять участие на данной программе. Андрей, на прошлой неделе прошел второй этап национального чемпионата в категории 18 лет юношей. Как ты видишь данный соревновательный сезон? Команды хорошие. Вообще этот возраст мне очень нравится. 98-й год. Мне они кажутся очень сильными.